dispoziția dumneavoastră observatorul teritorial, dar și despre rolul pe care dumneavoastră ca autorități locale îl aveți la nivelul acestei platforme. Colegii noștri, Lucian, Ionuț și Andreea, care au participat la dezvoltarea aplicației, vă vor face în continuare o serie de demonstrații cu scopul de a înțelege mai bine cum poate fi folosit observatorul teritorial și cât de important este ca dumneavoastră să dețineți datele care sunt utilizate în documentațiile de amenajare a teritoriului și urbanism în format GIF și ce puteți face cu ele. Având în vedere acest interes de care vă ziceam, interesul enorm pe care l-a generat evenimentul, dorim ca acesta să fie primul de acest fel, deci să continuăm cu o serie de prezentări similare, deoarece Ministerul nostru face eforturi pentru a crește gradul de utilizare a observatorului teritorial, astfel încât acesta să fie un instrument util atât administrației publice cât și publicului larg. Sperăm ca informațiile pe care vi le vom prezenta astăzi să vă fie utile, chiar dacă nu imediat, cel puțin în perspectivă, către sfârșitul anului sau în cel mai rău caz, începând cu anul viitor, ele să poată fi și operaționalizate. Acestea fiind zise, o să-l rog pe Lucian să vă prezinte pe scurt observatorul teritorial, după care vor urma o serie de alte prezentări. Înainte de acest lucru, poate Lucian o să vă propună și un sondaj pentru a vedea câți dintre dumneavoastră cunosc sau gradul de cunoaștere de către dumneavoastră a observatorului teritorial și de asemenea o să-i rog pe colegii noștri să vă prezinte și interfața aplicației, mai exact modul în care puteți să puneți întrebări. Acestea fiind zise, Lucian, te rog să preiei cuvântul. Bună ziua! Voi începe printr-o scurtă prezentare asupra observatorului teritorial. În linii mari, discutăm despre o aplicație informatică interactivă care realizează analiza datelor în profil teritorial și cuantificări ale impactului teritorial al programelor publice în domeniul amenajării teritoriului, urbanismului, locuirii și dezvoltării regionale, acest lucru făcându-se prin intermediul unui sistem informațional geografic. Observatorul teritorial a fost realizat pe tehnologie ESRI, respectiv pe platforma ArcGIS, iar acesta funcționează ca un instrument de monitorizare a strategiei naționale de dezvoltare teritorială a României, acest document fiind aprobat de Guvernul României și se află în prezent în procedură parlamentară în vederea aprobării prin lege. Unul din rolurile principale ale observatorului teritorial este acela de a integra informațiile cuprinse în documentațiile de amenajare a teritoriului și urbanismului, în special cele din planurile urbanistice generale, pentru a sprijini autoritățile locale publice și toți factorii interesați în fundamentarea deciziilor în procesul de planificare teritorială. Am să lansez acum un sondaj de opinie către dumneavoastră. Rugămintea mea este să răspundeți la acest sondaj de opinie. Am să vă acord un interval pentru a realiza acest lucru. Sondajul de opinie este anonim, deci nu trebuie să vă faceți probleme cu privire la confidențialitatea ceea ce ați furnizat. Voi aștepta un pic, astfel încât am votat în proporție de 60%, mai așteptăm până când toți cei care participă la acest sondaj vor răspunde la aceste întrebări. Vă reamintesc că sondajul de opinie este anonim, deci nu e nicio problemă în a răspunde cât mai onest. Ok. Voi lăsa în continuare sondajul pornit, am ajuns la 74%. Și ne întoarcem acum la observatorul teritorial. Iată rezultatele sondajului de opinie. Deci avem în momentul de față un 77% dintre cei care au răspuns
40% este prima dată când aud de observatorul teritorial, 43% am aflat de observatorul teritorial, dar nu l-am folosit până acum, 10% am folosit observatorul teritorial ocazional până acum și 1% am folosit destul de frecvent observatorul teritorial. Sperăm ca urmare a webinarului de astăzi să crească răspunsul la acest poll, astfel încât cât mai mulți dintre dumneavoastră să înceapă să-l utilizeze. Întorcându-ne acum la observatorul teritorial, scopul principal al acestuia, sau unele din funcțiile principale acestuia sunt acelea de a furniza un geoportal cu informații actualizate permanent, o bază de date care cuprinde indicatori statistici la nivel național, regional, județean și local și totodată să fie un instrument de analiză a datelor teritoriale și de monitorizare a implementării strategiei de dezvoltare teritorială a României. Vă reamintim că sursele de date în observatorul teritorial sunt în principal bazele de date provenite de la INSE, Institutul Național de Statistică, respectiv Tempo și Recensământul Populației și Locuințelor, precum și documentații de amenajare a teritoriului, acestea centralizându-se în momentul de față doar pentru zonele pilot. Trebuie să înțelegem că pentru a putea lucra cu asemenea informații spațiale, avem nevoie de un sistem informațional geografic. Marea majoritate dintre noastre sunt convins că cunosc acest subiect, dar pentru cei care au nevoie totuși de o introducere, mai târziu colega mea Andreea va face acest lucru. Totodată Andreea va arăta și alte tipuri de utilizări ale unui sistem informațional geografic. În linii mari, un astfel de sistem informațional geografic ne permite vizualizarea, interogarea, analiza și interpretarea datelor spațiale pentru a înțelege mai bine care sunt relațiile între entități sau fenomene, care sunt tiparele și tendințele care apar la nivel teritorial. O platformă GIS trebuie să permită descoperirea, utilizarea, crearea și diseminarea sau partajarea hărților, a informației spațiale de pe orice tip de echipament, în orice moment și indiferent de locul în care mă aflu, atât în cadrul organizației mele, să zicem în cadrul instituțiilor din care faceți parte, cât și în afară, către parteneri. Totuși, pentru a înțelege mai bine ce poate face observatorul teritorial, îl voi lăsa pe colegul meu Ionuț să facă o scurtă demonstrație a capabilităților platformei. Ionuț, o să te rog să preiei de aici. Observatorul teritorial este compus din mai multe module. Unul dintre acestea este modulul de planificare, ce conține câteva proiecte pilot adăugate în cadrul implementării proiectului. Acest modul oferă informații detaliate la nivel de puguri, de exemplu, Sucevița și Siret, și de asemenea conține capabilități de analiză spațială. Orice instituție componentă în cadrul observatorului teritorial își poate încărca planurile și datele în cadrul acestui modul și în cadrul observatorului teritorial, iar autoritățile vor lua decizii pe baza acestora, alocând astfel fonduri corespunzătoare pentru investiții. În cazul de față, de la Sucevița, s-a primit documentația în format analog, în cadrul proiectului existând și o etapă de conversie în format GIS. Ca urmare a experienței avute în proiect, putem spune că în această etapă de conversie apar o mulțime de probleme. Deci noi recomandăm obținerea informațiilor în format GIS direct de la cel ce întocmește documentația. Odată încărcate datele, există funcționalități de analiză spațială care ajută la luarea deciziilor cu privire la situația din teren pe baza datelor oferite. Un exemplu de astfel de analize spațiale ar fi realizarea de marcaje, trasarea de marcaje în interiorul hărții, acestea având mai multe metode de geometrie sau chiar măsurare în cadrul modulului de hartă. Unitățile de măsură pot varia. Putem măsura în formă poligonală o arie sau o linie. După ce realizăm aceste măsurători și aceste marcaje în cadrul hărții, putem imprima rezultatul analizei noastre și după ce imprimarea se realizează, putem salva rezultatul imprimării și disemina informația împreună cu ceilalți colegi sau cu alte instituții.
Acestea sunt doar câteva din funcționalitățile de bază, însă există și funcționalități de analiză spațială care ajută la luarea deciziilor cu privire la situația din teren pe baza datelor oferite. Avantajul în a avea informația în format GIS este acela că se pot realiza inclusiv analize spațiale, de exemplu analiză de vecinătate, suprapunere sau elaborarea unor scenarii. De exemplu, ce se întâmplă dacă construim un drum nou. Alături de datele de planificare existente în observatorul teritorial, există o multitudine de indicatori teritoriali în format GIS, prezenți și gata de folosit. Modulul nivel avansat permite utilizatorilor să descopere și să utilizeze aceste date pentru diferite unități administrative la diferite niveluri de detaliu. Aici se poate realiza analiza datelor în profil teritorial și cuantificări ale impactului teritorial al programelor publice în domeniul amenajării teritoriului, urbanismului, locuirii și dezvoltării regionale. Pentru cei din consiliile județene, puteți analiza distribuția și evoluția indicatorilor pe tot județul și evidenția rapid în hartă fenomenele descrise de acești indicatori. Pentru cei de la nivel local, puteți să faceți ușor o comparație cu alte localități din județul dumneavoastră sau din altă parte a țării. Funcționalitățile de bază sunt zoom in, zoom out, revenire la extinderea implicită, căutarea unei localități sau unui județ. Modulul permite identificarea modelelor și a tendințelor pentru luarea deciziilor, însă multe modele și relații nu sunt evidente numai când vă uitați la hartă. De aceea, pentru fiecare strat tematic sunt disponibile opțiuni diferite pentru reprezentarea datelor. Astfel, putem compune o hartă utilizând cei doi indicatori. Pentru primul indicator, voi reprezenta rata șomajului și voi alege din lista prezență indicatorul rata șomajului în forma aceasta de cercuri concentrice, iar pentru indicatorul 2 voi alege populația. În calitate de autor al hărții, se pot configura filtre interactive care pot ajuta publicul să exploreze datele. Limitând vizibilitatea obiectelor spațiale într-un strat tematic, puteți dezvălui ceea ce este important. Pentru a limita vizibilitatea și a aplica un filtru, se utilizează secțiunea de filtrare și vom dori ca județul evidențiat să fie, de exemplu, județul Arad. Vom aplica filtrul și observăm cum datele din indicatorul numărul 1 sunt filtrate acum pentru județul Arad. Iar noi putem interacționa cu harta pentru a vizualiza datele la acest nivel. Pe lângă informațiile existente, utilizatorul poate veni cu informații proprii sau cu informații adăugate de alți utilizatori sau instituții. De exemplu, informații din recensământul populației pot fi adăugate, iar criterii de filtrare pot fi aplicate pentru evidențierea informațiilor dorite. Pentru a adăuga informații de la alte instituții, harta trebuie modificată. Folosim secțiunea de adăugare layere și vom căuta recensământul populației după un cuvânt cheie, de exemplu RPL 2016. Vom adăuga layerul, revenim la extinderea implicită și observăm că layerul a fost adăugat în hartă. Pentru acest exemplu voi căuta indicatorul procentul de racordare la canalizare cu indicativul 457. La nivel UAT. Observăm că datele au fost încărcate în hartă și dorim să facem o filtrare, să vedem care UAT-uri din întreg teritoriul țării dețin un procent de racordare mai mic de 20%. Pentru a afla
acest lucru și a vedea numărul lor și care sunt acestea, vom aplica din nou un filtru. Și dorim să vedem procentul de locuințe mai mic de 20%. Aplicăm filtru. Vom merge pe stratul tematic hartă proprie și îl vom ascunde în hartă. Revenim pe stratul tematic cu procentul de racordare locuințe la rețeaua de canalizare și putem deschide tabelul de atribute și observăm că din totalul UAT-urilor, 838 de UAT-uri prezintă un procent mai mic de 20% aplicat la filtrul nostru. În acest tabel de atribute, utilizatorul poate selecta diferite UAT-uri, iar în hartă apare în mod interactiv selecția efectuată. În cazul în care mai multe UAT-uri se doresc a fi selectate, utilizatorul poate avea selecții multiple. În cazul de față, 6 selecții din cele 838. Dacă se dorește centrarea pentru un anumit UAT, se selectează UAT-ul, se folosește opțiunea de butonul de opțiuni, centrare asupra selecției, iar harta își va modifica scara și se va centra asupra selecției. În cazul de față, observăm că harta s-a axat asupra UAT-ului selectat. Pentru a goli selecția, folosim opțiunea de golire selecție din tabelul de atribute. Informații de pe calculatorul personal pot fi adăugate de utilizator pentru modificarea hărții și pentru realizarea unor analize proprii compuse între indicatorii teritoriali prezenți în observator plus datele proprii. Pentru a adăuga informații din calculatorul personal, se folosește opțiunea de adăugare strat tematic din fișier și alegem stratul tematic din calculatorul personal. Dorim să păstrăm geometria obiectelor din stratul tematic și vom importa stratul tematic. Observăm că avem nevoie de shapefile-uri care să fie arhivate în format zip. În momentul în care aducem datele în hartă, opțiunea de cartografiere inteligentă a observatorului teritorial ne prezintă implicit un anumit mod de simbolizare. În cazul de față, acesta realizează o simbolizare după nume prin diferite culori, însă în cazul de față este vorba despre clădiri și dorim să avem un simbol unic pe tot stratul tematic. Astfel vom schimba stratul tematic, simbologia stratului tematic, dorim ca acestea să fie de culoare roșie, iar conturul să fie de culoare neagră. Prin doar câteva clicuri, simbologia stratului tematic a fost schimbată. Pe lângă clădiri vom adăuga un alt strat tematic, zonele funcționale. De menționat faptul că interfața va prelua limbajul browserului în care va fi deschisă, astfel dacă browserul dumneavoastră este setat pentru limba română, interfața va prelua automat limbajul selectat, iar limbajul va fi în limba română. După ce s-au adăugat și zonele funcționale și pentru acestea dorim să facem o simbolizare, de data aceasta vom face o simbolizare după tipologie, fiecare culoare reprezintă o anumită tipologie. În cazul în care dorim să schimbăm una din tipologiile existente, vom alege care din acestea și schimbăm efectiv culoarea și modul de simbolizare. După ce am realizat analizele și adăugarea datelor în hartă,
Există câteva instrumente de vizualizare a datelor, precum ferestre pop-up, în momentul în care se face click pe strat tematic pe o anumită dată în hartă, o fereastră de pop-up va apărea în hartă, legende, filtre sau transparență, ce vă va permite să vă concentrați asupra datelor cele mai importante pentru dumneavoastră. Aspectul implicit al ferestrei de pop-up pentru un strat tematic este o listă simplă de atribute și de valori. În calitate de proprietar al hărții, această fereastră de pop-up poate fi configurată pentru a defini lista de câmpuri vizibile, câmpuri invizibile, modul de prezentare al informațiilor respective. După realizarea hărții, interpretarea datelor și desăvârșirea analizelor spațiale, utilizatorul ca autor al hărții poate salva harta în contul acestuia pentru a o partaja cu alte persoane din cadrul instituției sau chiar cu alte instituții. Aceste hărți partajate reprezintă un mod de a disemina informațiile și de a evidenția un anumit moment în timp pentru realitatea din teren. Diseminarea hărții se realizează simplu prin transmiterea unui link către harta realizată. Pentru a salva harta, utilizatorul, după ce va fi logat în cadrul observatorului teritorial, va putea salva harta sau o altă metodă de diseminare a informațiilor pe lângă hărțile interactive o reprezintă obținerea unui print ce poate fi salvat și transmis mai departe. Printare, se alege șablonul de printare, iar rezultatul poate fi transmis ulterior către alți colegi sau alte instituții. Observăm că aplicația Observatorul Teritorial permite realizarea hărților și analizelor teritoriale cu datele deja existente, cu datele instituțiilor publice angrenate în acest proiect, care și-au adus datele aici, însă și cu datele proprii. Astfel, prin încărcarea planurilor, necesitatea unor investiții sau evidențierea anumitor situații din teren se poate realiza mult mai rapid și transparent, iar strategiile de dezvoltare se pot adresa direct regiunii în cerere. Planuri precum PATJ Mureș, încărcat în modulul de planificare al Observatorului Teritorial în forma aceasta de reprezentare cartografică la diferite niveluri de vizualizare, permit cunoașterea caracteristicilor teritoriului și a nevoii de monitorizare a impactului teritorial al programelor derulate în vederea îmbunătățirii calității și eficienței politicilor și programelor implementate. Structura datelor în format GIS, ordonate pe straturi tematice, permit o mai bună organizare și administrare a informațiilor din teren, precum și diferite modalități de consultare a acestora. Și observăm că pentru planul acesta Mureș avem o listă de straturi tematice. În această listă, utilizatorul poate alege pe care din acestea să le lase vizibile sau invizibile pentru o mai bună organizare și interacțiune cu datele din hartă. În cazul în care utilizatorul dorește să interacționeze mult mai mult cu anumite date, acesta poate merge pe un anumit strat tematic și poate activa pop-up-ul, iar ulterior, printr-un click în hartă, o fereastră de pop-up va fi vizibilă, utilizatorul putând reține câteva informații din cele prezentate în fereastra de pop-up. Acum că am văzut o parte din capabilitățile observatorului teritorial, este timpul să discutăm despre rolul pe care noastră îl aveți în ceea ce înseamnă popularea acestuia cu informații la nivel local. Înainte de a trece la acest lucru, vreau doar să vă fac o scurtă remarcă legată de faptul că în momentul în care noastră vă veți autentifica în observatorul teritorial, toată interfața acestuia va fi afișată în limba română. Revenind, conform legislației în vigoare, tot ceea ce înseamnă documentație de amenajare a teritoriului trebuie transmis în format digital către Ministerul Dezvoltării și Fondurilor Europene, după ce acestea au fost aprobate de către autoritatea locală. Format digital poate însemna totuși o imagine, iar așa cum ați văzut în demonstrația făcută de colegul meu Ionuț, efortul de a converti aceste informații din imagini în date spațiale sau vectori, așa cum sunt ele cunoscute, este mult prea mare și de regulă duce la pierderea de informație. Trebuie înțeles că acele imagini au fost generate din date spațiale, date ce au fost culese în format vectorial de către cei care le-au întocmit. Totodată, observatorul teritorial își asumă rolul de platformă de centralizare a acestei informații, dar pentru a fi utilă trebuie să fie în format GIS. În acest sens, în viitor apropiat, la nivelul observatorului teritorial,
Va fi disponibilă o structură de date standardizată, structură care va putea fi descărcată și pusă la dispoziția celui care întocmește documentația de amenajare a teritoriului pentru a o popula cu informațiile culese. Astfel, avem un livrabil în cadrul documentației de amenajare a teritoriului, și anume această bază de date populată, cu informațiile care au stat la baza generării pieselor grafice din documentație. Această bază de date poate fi încărcată de dumneavoastră în observatorul teritorial, îndeplinindu-vă astfel obligațiile pe care le aveți conform legii. Dar dincolo de această obligație legală, existența acestor date în formatul potrivit vă ajută de fapt în activitatea dumneavoastră. Este evident că această informație este utilă atât în stabilirea și implementarea strategiilor de dezvoltare, cât și în ceea ce înseamnă fundamentarea cererilor de finanțare sau investiții, dar și în activitățile noastre curente în calitate de autoritate locală. În cele ce urmează o să lansăm un nou sondaj de opinie către dumneavoastră. Am deschis astfel sondajul de opinie și vă rog, ca și la cel anterior, să răspundeți la întrebările afișate pe ecran pentru a reflecta cât mai bine situația dumneavoastră. Vom da un pic de timp pentru a lăsa pe toată lumea să răspundă la întrebări. Ok, ne apropiem de 80%. Ok, acum vedem rezultatele sondajului de opinie. Deci avem un procent de 18% dintre dumneavoastră care ar dori să afle mai multe despre sistemele informaționale geografice. 58% cunosc foarte puțin despre ce înseamnă un sistem geografic informațional, 22% am ceva experiență în GIS, iar 3% am experiență mai mare în GIS. Ok, mulțumim pentru răspunsurile dumneavoastră. Și acum o să trecem la partea a doua a acestui webinar, iar în cele ce urmează o să vă discutăm despre posibilitatea de a gestiona, exploata și chiar operaționaliza această informație în cadrul instituției dumneavoastră. Pentru a putea face acest lucru este necesară implementarea unui GIS. Și în acest sens am pregătit o scurtă demonstrație a ceea ce înseamnă o soluție GIS și posibile scenarii de utilizare în cadrul unei autorități locale. În acest sens, o voi lăsa pe colega mea, Andreea, să facă această demonstrație. Peste 80% din datele pe care le administrați conțin o componentă spațială. În acest amalgam de date care se acumulează în arhive sub diverse forme, devine din ce în ce mai dificil să aveți o viziune amplă asupra resurselor de care dispuneți, să înțelegeți și să răspundeți nevoilor cetățenilor. Această viziune clară poate fi obținută prin intermediul tehnologiei GIS, o modalitate de a vizualiza, de a analiza și de a acționa asupra informațiilor despre comunitate. Tehnologia GIS se bazează pe un sistem complex de software și resurse umane care administrează și analizează informații legate de o anumită locație. Fie că vorbim de hărți sau planuri existente deja în cadrul instituției, de imagini aeriene, de fișiere de tip CAD sau GPS, un software GIS desktop vă permite integrarea și întreținerea tuturor acestor resurse într-o bază de date unitară și vă pune la dispoziție instrumente complexe de analiză necesare pentru planificarea eficientă a acțiunilor viitoare. Componenta de software GIS vă ajută la stocarea, la gestionarea și la întreținerea datelor dumneavoastră spațiale. În cazul meu este vorba despre gestionarea datelor de utilizare a terenurilor, de clădiri, parcele și infrastructură, despre care puteți consulta informații printr-un simplu click pe hartă. Un exemplu referitor la modul în care puteți integra această tehnologie în fluxurile dumneavoastră de lucru se referă la scenariul în care mă folosesc de instrumente GIS pentru a identifica pe hartă un tronson pe care urmează să fie realizate lucrări de modernizare a infrastructurii de utilități. Pentru acest scenariu o să mă folosesc de instrumentul de Select by Attribute pentru a identifica
drumul Cuiejdului din Piatra Neamț. Observați că după rularea instrumentului, tronsonul care corespunde acestei căutări este evidențiat pe hartă. Am posibilitatea să navighez la amplasamentul acestuia și să îl studiez, precum și să consult informațiile disponibile despre acesta în baza mea de date. Mai departe, am posibilitatea să identific clădirile care se află la o distanță de 100 de metri de zona de lucru, ce urmează să fie modernizată. Pentru acest scenariu o să folosesc instrumentul de selecție spațială și îmi voi selecta din stratul de clădiri acele clădiri care corespund unei distanțe de 100 de metri față de tronsonul de lucru. Observați evidențiate pe hartă clădirile care corespund acestei căutări. Mai departe, din baza de date, am posibilitatea să consult informații legate despre categoria de folosință a fiecărei clădiri în parte, dar și despre persoana sau organizația care răspunde de administrarea acestora, precum și despre informații legate de datele lor de contact, pe care mai departe pot să le extrag și să le folosesc pentru a le notifica cu privire la aceste lucrări. Sigur, acesta este un exemplu simplu de utilizare a tehnologiei în planificarea și gestionarea lucrărilor publice. Un alt scenariu este reprezentat de situația în care mă folosesc de această tehnologie pentru a extrage informații care nu sunt imediat evidente, dar care sunt foarte utile pentru intervenții în situații de urgență. Pentru acest scenariu am mapat infracțiunile din oraș, pe care le vedeți în acest moment pe hartă. Folosind aceleași instrumente, am reușit să identific anumite locații vulnerabile. Pentru acest exemplu mă refer la locațiile școlilor, care vor fi simbolizate în continuare astfel. Da? Am posibilitatea pentru acest strat de infracțiuni să folosesc instrumente din cadrul aplicației care îmi permit să realizez vizualizări de tip heatmap, da? Pentru a sublinia, pentru a evidenția zonele în care sunt probleme. Și pentru a dispune eventuale detașări ale patrulelor de poliție locală în zone. Totuși, referitor la locațiile acestor școli, mai am posibilitatea să folosesc instrumente GIS pentru a crea anumite zone tampon care necesită o protecție sporită în jurul acestor școli. Și să selectez din stratul de infracțiuni, infracțiunile care se petrec în aceste zone. Pentru ca mai departe să pot consulta informații despre care este cea mai apropiată patrulă care ar putea interveni, precum și timpul și ruta de intervenție pe care ar putea să facă acest lucru. Iată cum GIS-ul aduce la un loc date provenite din diverse surse, din diverse sisteme, precum și departamente. În ultimii ani se discută din ce în ce mai mult despre asigurarea disponibilității resurselor geospațiale, despre facilitarea descoperirii și utilizării acestora, practic despre crearea unui mediu de colaborare între toate departamentele unei organizații. Din acest motiv, funcționalitățile desktop se extind către partea de web sub forma unor platforme de colaborare ce permit integrarea și accesul la informații legate de toate bunurile geospațiale pe care o administrație le are în gestiune. Avem așadar același exemplu prezentat în partea de desktop. Cu menționa că datele sunt indexate acum sub forma unor servicii web GIS și accesate dinamic prin intermediul unei aplicații web, aceasta permite exploatarea resurselor informaționale de către utilizator pe orice tip de echipament, de oriunde s-ar afla și în limita drepturilor de care dispune. Aceste aplicații pot fi configurate foarte ușor în vederea integrării în diverse fluxuri de lucru, asigurând astfel accesul la informație în mod natural.
Spre exemplu, pot să adaug și să consult informații puse la dispoziție de Serviciul de Urbanism și Amenajare a Teritoriului, activând stratul de autorizații. Instrumentul de search îmi permite să fac căutări în acest strat după diferite câmpuri. În cazul meu, căutarea se face după numărul autorizației. Să spunem că este vorba despre autorizația 564. După identificarea acestuia, navighez automat la locația ei în hartă. Fereastra de pop-up îmi afișează informațiile disponibile în baza de date referitoare la ea și observați că totodată am posibilitatea să creez și să vizualizez atașamente de documentație, lucru care îmi permite să gestionez toate informațiile legate de o anumită documentație, precum și istoricul ei, dintr-un singur loc, în mod transparent. Revenind la aplicație, un alt instrument, instrumentul de filtrare, îmi permite să afișez doar elemente care corespund unui anumit criteriu. În cazul meu, este vorba despre afișarea locațiilor pentru care s-au eliberat doar autorizații de construire. Ca și în partea de desktop, am posibilitatea să folosesc instrumente de analiză. În acest sens, marchez cu un punct pe hartă o avarie la rețeaua de apă, iar sistemul îmi răspunde cu înregistrări asupra clădirilor și zonelor funcționale care urmează să fie afectate de această avarie pe o rază de 100 de metri. Mai mult, dacă îmi doresc să evaluez pagubele pe care le-ar putea produce această avarie, am posibilitatea să downloadez un fișier CSV cu toate informațiile disponibile despre aceste clădiri și zone funcționale din baza de date. Un alt lucru pe care aș vrea să-l menționez este faptul că această aplicație se poate integra și cu fluxurile echipelor de pe teren. În momentul în care la birou primesc o sesizare cu privire la o anumită construcție, să spunem, pentru care lipsește autorizația de construcție, o pot marca pe hartă împreună cu observațiile mele. Să spunem lipsa autorizației de construcție. În momentul în care am sesizat și am marcat această observație pe hartă, în mod instant, inspectorul din teren primește notificarea împreună cu toate datele necesare introduse de echipa de la birou. Trebuie menționat că informațiile pot veni și în sens invers, de la agenții aflați în teren, prin intermediul aplicațiilor mobile de colectare a datelor, care permit personalului să lucreze de la distanță cu date despre resurse într-o stare conectată sau deconectată. Desigur, liderii comunităților trebuie să aibă permanent o viziune de ansamblu asupra ceea ce se întâmplă în administrația lor. Din acest motiv, o să închei prezentarea mea prin a vă arăta și o aplicație de dashboard care realizează statistici cu privire la modul în care sunt alocate resurse pentru realizarea diferitelor proiecte ale primăriei. Și puteți observa aici care sunt stadiul acestor lucrări, precum și toate informațiile referitoare la contractant, la surse de finanțare dacă este cazul, data la care s-a demarat, precum și data estimată de finalizare a acestor lucrări. Puteți consulta în permanență numărul de proiecte din derulare, precum și costul acestora, informații care, pe măsură ce sunt introduse în baza de date, se actualizează automat în acest dashboard. Un alt aspect pe care puteți să-l monitorizați este cel al lucrărilor la rețelele de utilități. Dashboard-ul vă afișează o statistică a acestora, precum și informații despre cei care administrează și cei pe care le administrează și stadiul în care se află acestea. Iată doar câteva scenarii despre cum puteți integra tehnologia GIS în fluxurile dumneavoastră curente, asigurând o viziune clară asupra resurselor și un suport decizional pe care să vă puteți baza în planificarea și implementarea eficientă a proiectelor dumneavoastră. Mulțumesc, Andreea. Așa cum am spus, am făcut o scurtă demonstrație și am căutat să vă formăm o idee cu privire la ceea ce se poate face în observatorul teritorial sau ceea ce ar însemna un sistem geografic informațional în cadrul unei instituții precum cea din care faceți parte.
În încheiere vom încerca să facem o scurtă recapitulare a ceea ce a fost prezentat astăzi. Astfel am discutat de rolul și capabilitățile observatorului teritorial ca un instrument de monitorizare a strategiei naționale și de dezvoltare a României. Am căutat să subliniem care este rolul acestuia, și anume un rol de consultare, de analiză și centralizare a informației spațiale. Totodată permite monitorizarea strategiilor de dezvoltare și poate fi utilizat ca mijloc de fundamentare a cererilor de finanțare pentru investiții. Am discutat despre rolul dumneavoastră, un rol activ prin care trebuie să contribuiți cu informații spațiale actualizate cu privire la documentație de amenajare a teritoriului conform legislației în vigoare. Totodată am încercat să am discutat despre ceea ce înseamnă ceea ce este o platformă GIS și potențiale modalități de utilizare în cadrul instituțiilor pe care le reprezentați. Dorim să vă mulțumim pentru timpul acordat și totodată să vă informăm că veți primi un formular despre completare. Acum, dacă sunt întrebări, puteți utiliza componenta de chat pentru a le transmite. Totodată voi da cuvântul colegului meu, Radu, pentru a... O secundă să îi permitem... pentru a spune câteva cuvinte de încheiere. Da, mulțumesc, Lucian, mulțumesc celor peste 140 de participanți care au stat permanent, au fost prezenți la acest eveniment. Sperăm că informațiile pe care au fost prezentate vor fi utile în activitatea dumneavoastră. În mod sigur, observatorul teritorial vă poate folosi în activitatea dumneavoastră și dacă cele prezentate astăzi au fost poate prea rapid prezentate sau prea puțin detaliate, vă stăm la dispoziție pentru orice întrebări suplimentare. Ne puteți contacta la adresa observator@mdrap.ro. Dorim să vă precizăm de asemenea că evenimentul va fi disponibil tuturor. De fapt, cred că am spus și la început acest lucru, deci chiar dacă nu ați prins tot evenimentul, veți putea să vizionați înregistrarea acestuia. Nu știu dacă putem avea acces la întrebări, să vedem. Nu cred că au fost primite întrebări. Cu siguranță veți avea multe întrebări în urma prezentării de astăzi. Radu, avem o întrebare acum. Întrebarea este dacă se pot folosi informații în format DVG pentru a fi inserate sub formă de layer în observatorul teritorial. Răspunsul este da. Chiar am primit în timpul derulării proiectului, am primit destul de multe surse în format DVG pe care le-am integrat și publicat în cadrul observatorului teritorial. Deci observatorul teritorial permite atât inserarea fișierelor precum shapefile, cât și a celor de tip DVG. Da, chiar ar trebui precizat că, în general, toate sursele de informații vor fi utile și pentru că vorbeai de structura bazei de date care va fi disponibilă în curând, aceasta nu va ține cont de programul în care au fost realizate, deci cu orice sistem informațional geografic sau inclusiv cu programele de tip CAD, dacă ați realizat documentațiile de amenajare a teritoriului și urbanism, acestea vor putea fi încărcate, ele vor trebui doar să respecte o anumită structură a bazei de date. Nu formatul este cel care vă va pune probleme în acest... O secundă, mai avem două întrebări. Una este legată de prima, și anume, este necesară vreo conversie sau se face direct? Nu este necesară o conversie de către dumneavoastră. În momentul de față, totuși, acest lucru trebuie să ajungă la observatorul teritorial pentru a fi încărcat manual de către un operator, deoarece, așa cum bine știți, formatul DVG nu e un format GIS. Nu are atribute asociate, nu are decât informația grafică și acele etichete care în speță sunt tot vectori. Iar acest lucru necesită din partea observatorului teritorial un pas intermediar pentru a le putea integra. O altă întrebare: dacă se pot extrage date în format DVG din observator. În momentul de față a pus la descărcare doar acei indicatori care provin din Tempo și RPL, iar formatul pe care observatorul îl permite pentru a fi extras este shapefile. O a treia întrebare: dacă trebuie să deținem deja o platformă GIS. Am să las pe Radu să răspundă la această întrebare.
Deci pentru a utiliza observatorul teritorial nu aveți nevoie de o licență sau să aveți deja o platformă GIS. Observatorul este o aplicație disponibilă online. Ceea ce aveți nevoie este să ne solicitați, în cazul în care nu aveți deja, colegii de la Consiliile Județene au user și parolă, deci ceilalți trebuie să ne solicitați înscrierea în platformă. Aveți un link în partea de sus dreapta de un formular de înregistrare pe care trebuie să-l completați și după aceea noi vă acordăm dreptul de acces la aplicație. Revin. Da, pentru a accesa observatorul teritorial nu trebuie să deține o platformă GIS, dar așa cum ați văzut în exemplu dat de Andreea, ar fi util ca dumneavoastră să dispuneți de o platformă GIS, este alegerea noastră care este acea platformă GIS, atâta timp cât datele pe care le scoateți din platformă vor fi compatibile cu cele din observatorul teritorial. Avem o întrebare, de fapt e o întrebare în care suntem întrebați dacă avem, în cazul în care avem informații în bloc și vrem să știm dacă acestea se pot prelua în baza de date GIS. Nu este un simplu desen, ci un bloc cu foarte multe informații în el. Blocul este în DVG. Partea grafică se poate prelua, așa cum am spus. Partea de populare a informațiilor trebuie realizată în avans de dumneavoastră. O altă întrebare este legată de când se primesc datele de autentificare. Așa cum a spus și Radu, lucrul ăsta se poate face de către dumneavoastră ca o solicitare în cadrul observatorului teritorial prin accesarea formularului de înscriere. O altă întrebare. Bună ziua, aș dori să știu de când se va putea folosi observatorul teritorial și de când va fi obligatorie introducerea datelor. Radu? Da, observatorul teritorial a fost lansat în octombrie 2015, deci îl puteți folosi inclusiv în acest moment. Legat de partea de când va fi disponibilă o structură standardizată pentru încărcarea datelor, aici răspunsul este un pic mai complex. Ministerul nostru face deja demersuri pentru a realiza acest lucru, a depus un proiect în acest sens care a fost aprobat. S-ar putea să dureze destul de mult și atunci vom încerca să accelerăm lucrurile și o parte din eforturi să le facem prin direct noi, fără a mai implica contractare și perioade moarte, să zicem așa. Însă nu vă putem spune acum că în 3 luni sau în 6 luni vom avea această structură, deci urmează să noi facem eforturi să facem cât mai repede acest lucru. Mai avem câteva întrebări, am să încerc să le iau în ordine. Există un manual electronic pentru utilizarea aplicației observatorului teritorial. Există atât un manual cât și o secțiune de tutoriale. Observatorul teritorial a trecut în ultima lună printr-o actualizare a interfeței, am căutat să-l facem un pic mai prietenos și în săptămâna aceasta vom reactualiza și vom pune și aceste tutoriale de utilizare. O altă întrebare. Vor mai fi astfel de seminarii? Așa cum Radu a spus la început, sperăm că acesta este primul dintr-o serie de seminarii. Radu, dacă vrei să mai adaugi? Nu avem o dată precisă, dar intenția noastră este să continuăm seria de seminarii online și dacă vom avea și fonduri disponibile, încercăm să facem și conferințe regionale live, adică efectiv în fiecare centru regional, astfel încât să ajungem mai aproape de dumneavoastră și în persoană, nu doar virtual. Mai avem o semnalare, sper că este singura. Vă mulțumim, probleme tehnice, probabil fără sunet la Oradea, CJ Bihor. Sper că a fost singura problemă de acest gen, dar oricum acest webinar este înregistrat și către toți cei care s-au înscris pentru a participa vom transmite ulterior un link de unde veți putea descărca această înregistrare, care va avea cu siguranță și sunet. Ne cerem scuze pentru o problemă și, în paranteză, structura de specialitate transmite periodic către Mederap
situațiile cu privire la evidența și actualizarea documentațiilor de amenajare a teritoriului și urbanism. Ne bucurăm să auzim lucrul ăsta. Radu, dacă ai tu ceva de comentat, eu aș spune că situația nu știu dacă este suficientă. Da, nu. Primim atât de la Consiliul Județean Bihor, cât și de la alte instituții, am primit în ultima vreme o serie de documentații de amenajare a teritoriului și urbanism în momentul în care aceștia sunt aprobate. Ok, o altă întrebare. Unde găsim formularul de înscriere? Formularul de înscriere se găsește în partea din dreapta sus. O să-l scoatem, să facem un pic mai evident pe parcursul zilei de astăzi. Avem și mesaje. Precizare. E vorba de pagina de web observator.mdrap.ro. Că poate acest lucru nu a fost subliniat. Odată cu înregistrarea o să transmitem și datele de acces. Avem și destul de multe, văd aici, mesaje de felicitări. O altă întrebare, cum ne logăm pe OT? Vom încerca să venim pe e-mail și cu această precizare. În mod normal, se accesează pagina observator.mdra.ro, iar în zona de sus, dreapta, există un buton conectare și folosind credențiale pe care le-ați primit de la MDRAP, veți putea accesa observatorul teritorial. Iar în cazul în care nu aveți aceste detalii, adică user și parolă, trebuie să le solicitați completând formularul de înscriere. Ok. Dacă nu mai sunt întrebări, concluzionăm pentru ziua de astăzi aici. O să încercăm să răspundem la o parte din întrebările astea și în e-mail, mă refer la cele legate de conectare. Vă mulțumim încă o dată pentru timpul acordat. Radu, dacă vrei să închizi. Mulțumim și pentru timpul acordat, mulțumim și pentru felicitări, mulțumim și celor care ne-au semnalat probleme. Trebuie să înțelegeți că este primul eveniment de acest tip pe care îl organizăm și atunci și numărul dumneavoastră a fost destul de mare și atunci anumite probleme tehnice sunt inerente. Suntem convinși că a doua ediție va fi mult mai reușită decât aceasta. Încă o dată mulțumim și succes în activitatea dumneavoastră.